ordin numărul 140 din 2 septembrie 2016 privind activitatea de management de resurse umane în unitățile de poliție ale Ministerului Afacerilor Interne. Anexa numărul 5. Perioada de stagiu, perioada de probă, definitivarea în profesie și exercitarea tutelei profesionale. Capitolul 1. Perioada de stagiu sau probă a polițiștilor. Articolul 1. Perioada de stagiu și perioada de probă este, potrivit dispozițiilor legale specifice, etapa carierei profesionale a polițistului cuprinsă între numirea în funcție și definitivarea în profesie. Aliniatul 2. Absolventul instituției de învățământ, forma de învățământ cu frecvență, repartizat la unitate de poliție, este încadrat astfel. A. Agentul de poliție pe o perioadă de stagiu de 6 luni. B. Ofițerul de poliție pe o perioadă de stagiu de 12 luni. Aliniatul 3. Agentul de poliție este încadrat pe o perioadă de probă de 6 luni, iar ofițerul de poliție este încadrat pe o perioadă de probă de 12 luni, atunci când a. A fost încadrat direct, b. A fost transferat dintr-o instituție din sistemul de apărare, ordine publică și securitate națională. C. Textul din articolul 1, aliniatul 3, litera C, din anexa 5, capitolul 1, a fost abrogat. Articolul 2. Aliniatul 1. Perioada de stagiu sau, după caz, perioada de probă se suprapune perioadei de tutelă profesională. Aliniatul 2. Perioada de stagiu sau, după caz, perioada de probă se suspendă odată cu suspendarea raportului de serviciu al polițistului. Capitolul 2. Exercitarea tutelei profesionale. Articolul 3. Tutela profesională, denumită în continuare tutelă, reprezintă activitatea desfășurată pentru sprijinirea integrării socioprofesionale a polițistului, precum și pentru integrarea în activitatea practică a elevilor și studenților în unități de poliție. Articolul 4. Tutela se exercită asupra a. Absolventului instituției de învățământ care pregătește personal pentru nevoile MAI, forma cu frecvență încadrat în funcție de polițist. A.1. Absolventului instituției de învățământ care pregătește personalul pentru nevoile MAI, forma cu frecvență redusă, dacă dobândește o nouă specialitate și sau i s-au schimbat profilul de activitate. B. Polițistului reîncadrat. C. Polițistului încadrat direct, precum și celui transferat dintr-o instituție din sistemul de apărare, ordine publică și securitate națională. D. Polițistului care a dobândit o nouă specialitate și sau i s-a schimbat profilul de activitate ca urmare a mutării. E. Agentului de poliție care a trecut în corpul ofițerilor de poliție dacă a dobândit o nouă specialitate și sau i s-au schimbat profilul de activitate. F. Elevului sau studentului în cadrul perioadei de stagiu de practică în unitățile de poliție. Articolul 5. Aliniatul 1. Poate fi tutore profesional, denumit în continuare tutore, lucrătorul MAI desemnat de conducerea unității care îndeplinește cumulativ următoarele criterii. A. Are o experiență de cel puțin 2 ani în specialitatea, profilul, domeniul în care își desfășoară activitatea persoana tutelată. B. A obținut calificativul de cel puțin bine la ultima evaluare anuală de serviciu. C. Are de regulă vechime de cel puțin 1 an în unitatea în cadrul căreia va fi numit tutore. D. Este de regulă mai mare cu cel puțin un grad profesional față de persoana tutelată. Aliniatul 2. Nu poate fi tutore. A. Ruda și afinul până la gradul al 4-lea inclusiv. B. Șeful unității. C. Polițistul aflat în perioada de tutelă. Aliniatul 3. Îndeplinirea atribuțiilor de tutore este o îndatorire de serviciu. Aliniatul 4. Tutorele, persoana tutelată și perioada tutelei se stabilesc prin dispoziția ordinul de zi pe unitate. Aliniatul 5. Atribuțiile tutorelui se prevăd într-o anexă la fișa postului, actualizată ori de câte ori este nevoie în condițiile prezentului ordin. Articolul 6. Aliniatul 1. Intervalul de timp pentru care se exercită tutela este următorul. A. 6 luni pentru polițistul reîncadrat. B. 3 luni pentru polițistul care a dobândit o nouă specialitate și sau i s-a schimbat profilul de activitate în condițiile articolului 4 litera A.1, D și E. C. Pe întreaga perioadă de stagiu probă. D. Durata fiecărei perioade de practică în unități de poliție pentru elevi și studenți. Aliniatul 2.
Perioada de tutelă se suspendă odată cu suspendarea raportului de serviciu al polițistului. Articolul 7. Aliniatul 1. Tutorele poate tutela profesional cel mult 2 persoane în același timp. Aliniatul 2. Prin excepție de la prevederile aliniatului 1, un tutore poate tutela mai mult de 2 persoane în următoarele situații. A. Pe timpul perioadei de practică a elevilor, studenților. B. Când în unitate nu sunt posibilități pentru asigurarea numărului de tutori care corespund criteriilor de la articolul 5, aliniatul 1 și 2. Articolul 8. Aliniatul 1. Cu privire la integrarea socioprofesională a personalului MEAI, respectiv la integrarea în activitatea practică a elevilor, studenților, tutorele are următoarele atribuții principale. A. Îndrumă persoana tutelată în procesul de studiere și însușire a legislației aplicabile structurii din care face parte. B. Explică modul de desfășurare a activităților de serviciu. C. Instruiește și desfășoară activități practice de întocmire a lucrărilor și documentelor de serviciu. D. Desfășoară activități de serviciu cu rol demonstrativ. E. Îndrumă și verifică persoana tutelată în îndeplinirea atribuțiilor și misiunilor primite. F. Monitorizează activitatea profesională și conduita persoanei tutelate și ia măsuri de îmbunătățire a pregătirii acesteia. G. Întocmește raportul final cu privire la activitatea de integrare socioprofesională, integrare practică a persoanei tutelate. Aliniatul 2. În situația în care la nivelul unității nu există posibilitatea numirii unui tutore care să aibă aceeași specialitate sau profesie cu cea necesară persoanei tutelate, ori cel puțin care să lucreze în același domeniu de activitate, tutorul desemnat îndeplinește atribuțiile prevăzute la aliniatul 1, litera A, E și F. Articolul 9. Evaluarea de serviciu anuală a polițistului care a avut calitatea de tutore trebuie să se refere și la activitatea desfășurată în această calitate, iar constatările și concluziile se consemnează sintetic în formularul de evaluare a activității anuale. Capitolul 3. Organizarea și desfășurarea tutelei polițiștilor. Articolul 10. Aliniatul 1. În unitățile de poliție ale MEAI, tutela, cu excepția elevilor și studenților aflați în stagiu de practică, se organizează și se desfășoară conform programului activităților de tutelă profesională, al cărui model este prevăzut în anexa numărul 15 la ordin. Aliniatul 2. Programul activităților de tutelă profesională se stabilește semestrial, respectiv pentru întreaga perioadă de tutelă. Dacă aceasta este mai mică, se întocmește de către tutore, se avizează de către persoană cu atribuții de formare profesională din cadrul structurii care asigură gestionarea resurselor umane pentru personalul unității și se aprobă de către șeful structurii în care își desfășoară activitatea polițistului tutelat. Aliniatul 3. În situația prevăzută la articolul 8, aliniatul 2, programul activităților de tutelă profesională se întocmește de către Inspectoratul General, similar, sau dacă nu există personal specializat în domeniul la acest nivel, de către unitatea aparatului central care coordonează domeniul de activitate în care lucrează persoana tutelată. Articolul 11. La începutul perioadei de tutelă se desfășoară după caz următoarele activități. A. Prezentarea persoanei tutelate colectivului unității. B. Prezentarea misiunilor, atribuțiilor ale unității. C. Prezentarea zonei de responsabilitate, competență a unității cu referire la specificul local regional. D. Reprezentarea condițiilor de muncă și instruire cu privire la tehnica de dotare, poligoane, săli de specialitate, echipamente și așa mai departe, precum și a regulamentului de organizare și funcționare a unității. Articolul 12. Aliniatul 1. Tutorele se ghidează în exercitarea atribuțiilor sale după a. Actele normative care reglementează domeniul de activitate al polițistului tutelat. B. Fișa postului polițistului tutelat. C. Programul activităților de tutelă profesională. Aliniatul 2. Tutorele realizează lunar o testare a cunoștințelor dobândite de polițistul tutelat pe baza programului activităților de tutelă profesională, iar la finalul perioadei de tutelă le anexează la referatul de evaluare pentru a fi incluse în dosarul de tutelă. Articolul 13. Tutorele poate consulta, pentru îndeplinirea atribuțiilor specifice care îi revin, fișa de evaluare a activității absolventului întocmită de către instituția de învățământ absolvită.
Articolul 14. În activitatea de tutelă, tutorele solicită la nevoie consiliere și sprijin din partea șefului nemijlocit al polițistului tutelat, psihologului și ofițerului personalului cu atribuții de resurse umane de formare profesională din unitate. Articolul 15. Polițistul tutelat consemnează zilnic activitățile desfășurate. Articolul 16. Aliniatul 1. Activitatea de tutelă cuprinde pentru polițistul tutelat următoarele. A. Studiul individual dirijat într-un cuantum de minimum 40 de ore pe lună. B. Asistență în îndeplinirea atribuțiilor de serviciu. C. Participarea la diferite programe de formare profesională organizate de către Inspectoratul General alte structuri ale MAI. Aliniatul 2. La stabilirea activităților pentru polițistul tutelat se respectă principiul gradualității planificării și desfășurării acestora, de la cele mai simple la cele cu un nivel crescut și complexitate și risc. Capitolul 4. Definitivarea în profesia polițistului. Articolul 17. Pentru a fi definitivat în profesie, polițistul trebuie să îndeplinească următoarele condiții. A. Să fie apreciat cu calificativul corespunzător acordat în urma evaluării activității sale în perioada de stagiu, respectiv în perioada de probă. B. Să promoveze examenul de definitivare organizat potrivit prezentei anexe. Articolul 18. Aliniatul 1. În situația îndeplinirii condițiilor prevăzute la articolul 17, polițistul este definitivat în profesie și încadrat în funcție potrivit legii. Aliniatul 2. În situația neîndeplinirii condițiilor prevăzute la articolul 17, polițistului îi încetează raporturile de serviciu. Aliniatul 3. Definitivarea în profesie sau, după caz, încetarea raporturilor de serviciu în condițiile aliniatului 2 se realizează prin act administrativ emis potrivit competențelor de gestiune a resurselor umane. Capitolul 5. Organizarea și desfășurarea examenului de definitivare în profesie, precum și de evaluarea polițiștilor la finalizarea perioadei de tutelă. Articolul 19. Examenul de definitivare în profesie constă în evaluarea activității desfășurate în perioada tutelei. Articolul 20. Aliniatul 1. Evaluarea activității polițistului tutelat se face în termen de 5 zile lucrătoare de la încheierea perioadei de tutelă de către șeful nemijlocit al polițistului evaluat, denumit în continuare evaluator. Aliniatul 2. Nu poate avea calitatea de evaluator polițistul care a. Are vechimea în funcție mai mică de un an, b. A avut calitatea de șef nemijlocit al polițistului evaluat mai puțin de 50% din perioada tutelei, c. A fost tutorele polițistului evaluat. Aliniatul 3. Atunci când se constată existența uneia dintre situațiile prevăzute la aliniatul 2, șeful unității desemnează prin dispoziție de zi pe unitate un alt evaluator. Articolul 21. Aliniatul 1. Evaluarea activității polițistului tutelat, cu excepția celui prevăzut la articolul 6, aliniatul 1, la litera A și B, se face pe baza a. Referatului tutorelui, întocmit potrivit modelului prevăzut în anexa numărul 16 la ordin. B. Raportul de stagiu, probă, încheierea tutelei profesionale realizat de polițistul care urmează să fie evaluat, întocmit potrivit modelului prevăzut în anexa numărul 17 la ordin. C. Raportul de evaluare a perioadei de stagiu, probă, tutelă profesională, întocmit de evaluator, potrivit modelului prevăzut în anexa numărul 18 la ordin. Aliniatul 2. Referatul prevăzut la aliniatul 1, litera A, împreună cu testele lunare aplicate polițistului evaluat, se pun la dispoziția evaluatorului. Aliniatul 3. Polițistul care urmează să fie evaluat întocmește raportul prevăzut la aliniatul 1, litera B, pe care îl prezintă evaluatorului. Aliniatul 4. În vederea completării raportului prevăzut la aliniatul 1, litera C, evaluatorul desfășoară următoarele activități. A. Analizează documentele prevăzute la aliniatul 1, litera A și B. B. Realizează interviul pe baza concluziilor rezultate în urma desfășurării activității de la litera A și a criteriilor stabilite în cuprinsul documentului prevăzut la aliniatul 1, litera C. C. Acordă fiecărui criteriu de evaluare puncte de la 1 cel mai mic la 5 cel mai mare și face media aritmetică pentru a
stabili punctajul final. Transformă punctajul final obținut în calificativ de evaluare astfel între 1 și 2,99 necorespunzător și între 3 și 5 corespunzător. D. În raport cu calificativul stabilit, face propuneri, după caz, cu privire la definitivarea în profesie sau la încetarea raporturilor de serviciu pentru absolventul instituției de învățământ care pregătește personal pentru nevoile MAI, forma cu frecvență, încadrat în funcție de polițist, pentru polițistul încadrat direct, precum și pentru cel transferat dintr-o instituție din sistemul de apărare, ordine publică și securitate națională. Articolul 22. Notarea criteriilor de evaluare se face astfel: 1 punct egal nesatisfăcător, 2 puncte egal satisfăcător, 3 puncte egal bun, 4 puncte egal foarte bun, 5 puncte egal excepțional. Punctajul final se calculează astfel: 60 ori punctajul criteriului A plus 10 ori punctajul criteriului B plus 10 ori punctajul criteriului C plus 10 ori punctajul criteriului D plus 10 ori punctajul criteriului E, împărțit la 100. Articolul 23. Rezultatul final al evaluării se aduce la cunoștință polițistului evaluat în termen de 3 zile de la data finalizării evaluării. Articolul 24. Aliniatul 1. Polițistul nemulțumit de rezultatul evaluării poate formula contestație adresată șefului unității în termen de 3 zile de la data luării la cunoștință, pe care o depune la secretariatul unității. Aliniatul 2. Șeful unității analizează documentele prevăzute la articolul 21 aliniatul 1 și soluționează contestația în termen de 3 zile lucrătoare de la data înregistrării. Aliniatul 3. În urma analizei, șeful unității poate modifica prin decizie motivată rezultatul evaluării. Aliniatul 4. Rezultatul contestației se comunică polițistului în scris în termen de 3 zile de la data soluționării. Aliniatul 5. În situația polițistului care nu a promovat examenul de definitivare, evaluatorul, la expirarea termenului de depunere a contestației sau, după caz de soluționare a acesteia, transmite structurii de resurse umane dosarul de examen în vederea inițierii demersurilor pentru emiterea actului administrativ de încetare a raportului de serviciu. Articolul 25. După finalizarea activității de evaluare, documentele întocmite în perioada de stagiu, probă, tutelă, documentele prevăzute la articolul 21 aliniatul 1, precum și după caz, documentele întocmite cu ocazia formulării contestației se introduc în dosarul personal. Articolul 26. Pentru polițistul prevăzut la articolul 6, aliniatul 1, litera A și B, tutorele întocmește referatul prevăzut la articolul 21, aliniatul 1, litera A, urmând ca acesta, împreună cu rezultatele testelor lunare aplicate, să fie avute în vedere la evaluarea de serviciu anual. Capitolul 6. Alte dispoziții privind activitatea de tutelă profesională. Articolul 27. Inspectoratul General, similar, prin structurile de formare profesională, aplică absolvenților și polițiștilor încadrați direct la 2 ani de la absolvire, numirea în prima funcție, un chestionar standardizat de evaluare privind sistemul de formare, pregătire de bază și integrare socioprofesională. Cu această ocazie sunt chestionați și șefii, precum și polițiștii care au îndeplinit atribuții de tutelă, iar concluziile se trimit spre valorificare instituțiilor de învățământ și DGMRU. Articolul 28. Aliniatul 1. Rezultatele activității de tutelă sunt înscrise în fișa de evaluare anuală a tutorului la indicatorii de evaluare specifici. Aliniatul 2. Pentru activitatea desfășurată în calitatea de tutore, conducerea unității poate recompensa tutorele în condițiile legii. Articolul 29. În vederea organizării și desfășurării tutelei, șeful unității de poliție poate stabili atribuții specifice personalului din compartimentele de resurse umane. Anexa numărul 6. Acordarea gradelor profesionale, avansarea în gradul profesional următor, precum și încadrarea în funcții. Secțiunea 1. Acordarea gradelor profesionale. Articolul 1. Aliniatul 1. Gradul profesional se acordă polițistului în condițiile legii, în limita numărului de posturi prevăzute cu gradul respectiv, aprobat de Ministrul Afacerilor Interne după cum urmează. A. De regulă, la data de 25 martie a anului în curs, precum și de Ziua Națională a României 1 decembrie.
B. La absolvirea instituției de învățământ de profil ale MAI, precum și celor pregătiți pentru nevoile MAI la alte instituții de învățământ. C. La reîncadrare. D. La încadrarea directă. E. La trecerea agenților de poliție în corpul ofițerilor de poliție. F. La încetarea raporturilor de serviciu. G. Post-mortem. Aliniatul 2. În situația prevăzută la aliniatul 1, litera A, poate fi propus pentru acordarea gradului profesional următor doar polițistul încadrat la data avansării pe un post prevăzut în statul de organizare cu grad profesional superior celui deținut. Aliniatul 3. În situația în care la data acordării gradului profesional următor, polițistul ocupă o funcție prevăzută cu grad inferior celui dobândit, cu aceeași dată se încadrează în funcția minimă corespunzătoare noului grad profesional. Aliniatul 4. Personalul încadrat direct, reîncadrat ca polițist în funcții cu specializări prevăzute în fișa postului pentru studiile absolvite și care a lucrat efectiv înainte de încadrare în asemenea specializări, îi se acordă grade profesionale în raport cu vechimea în specialitatea corespunzătoare studiilor absolvite, dar nu inferioare gradelor profesionale echivalente gradelor militare deținute în rezervă după cum urmează. A. Pentru acordarea gradelor profesionale personalului încadrat direct, reîncadrat ca ofițer de poliție. 1. La un stagiu de până la 5 ani, subinspector de poliție. 2. La un stagiu între 5 și 7 ani, inspector de poliție. 3. La un stagiu între 8 și 10 ani, inspector principal de poliție. 4. La un stagiu între 11 și 14 ani, subcomisar de poliție. 5. La un stagiu între 15 și 18 ani, comisar de poliție. 6. La un stagiu de 19 și peste, comisar șef de poliție. B. Pentru acordarea gradelor profesionale personalului încadrat direct, reîncadrat cu agenți de poliție. 1. La un stagiu de până la 5 ani, agent de poliție. 2. La un stagiu între 5 și 10 ani, agent principal de poliție. 3. La un stagiu între 11 și 15 ani, agent șef adjunct de poliție. 4. La un stagiu între 16 și 19 ani, agent șef de poliție. 5. La un stagiu de 20 de ani și peste, agent șef principal de poliție. Aliniatul 5. Agentului de poliție care a fost trecut în corpul ofițer de poliție și absolventului cu diplomă de licență al unui program de studii organizat la forma de învățământ cu frecvență redusă în cadrul Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza a Ministerului Afacerilor Interne, li se acordă gradul profesional în funcție de vechimea în structurile Ministerului Afacerilor Interne astfel: A. Sub 5 ani, subinspector de poliție. B. Între 5 și 10 ani, inspector de poliție. C. Peste 10 ani, inspector principal de poliție. Aliniatul 6. Prevederile aliniatului 4, litera A, se aplică și în cazul polițistului prevăzut la aliniatul 5, dacă prin aplicarea acestora îi s-ar acorda un grad profesional mai mare decât în condițiile aliniatului 5. Articolul 2. Aliniatul 1. Avansarea polițistului la împlinirea stagiului minim în grad profesional se face la data de 25 martie a anului în curs. Aliniatul 2. Avansarea polițistului înaintea împlinirii stagiului minim se face de Ziua Națională a României 1 decembrie sau în tot cursul anului pentru meritele excepționale dacă îndeplinește cumulativ următoarele condiții. A. A îndeplinit jumătate din stagiul minim al gradului profesional pe care îl deține. B. Este apreciat în această perioadă cu calificativul de cel puțin bine. C. Postul pe care este încadrat în statul de organizare este prevăzut cu grad profesional superior celui pe care îl deține. D. A absolvit studiile sau și cursurile prevăzute de lege. Aliniatul 3. În situații temeinic justificate, cu aprobarea Ministrului Afacerilor Interne, polițistul poate fi avansat în gradul profesional următor, fără îndeplinirea condiției prevăzute la aliniatul 2, litera A. Articolul 3. Pentru polițistul al cărui raport de serviciu este suspendat ca urmare a îndeplinirii unei funcții de conducere salarizate în cadrul unei organizații sindicale, verificarea îndeplinirii condiții prevăzute la articolul 1 aliniatul 2 și articolul 2 aliniatul 2 litera C, respectiv la articolul 9 aliniatul 2 litera C, se realizează prin raportare la funcția deținută anterior suspendării raporturilor de serviciu. Secțiunea 2. Acordarea gradelor profesionale absolvenților care nu promovează examenul de licență. Articolul 4.
absolventului instituției de învățământ superior pentru formarea ofițerilor MAI, polițiști, forma de învățământ cu frecvență care nu promovează examenul de licență în prima sesiune organizată în anul absolvirii, îi se acordă gradul profesional de agent de poliție, potrivit competențelor de acordare a gradurilor militare stabilite potrivit legii, cu excepția situației în care deține un grad militar de maestru militar, subofițer, în rezervă mai mare. Articolul 5. Absolventului prevăzut la articolul 4, după promovarea examenului de licență, îi se acordă primul grad de ofițer de poliție. Articolul 6. Absolventul școlii de agenți de poliție care nu promovează examenul de absolvire în prima sesiune organizată în anul absolvirii nu dobândește grad profesional și nu este repartizat în vreo unitate de MAI. Secțiunea 3. Încadrarea în funcții. Articolul 7. Abrogat. Articolul 8. Abrogat. Secțiunea 4. Acordarea gradului profesional de chestor de poliție. Articolul 9. Aliniatul 1. În vederea acordării gradului profesional de chestor de poliție, polițistul trebuie să promoveze examenul organizat în condițiile acestei anexe. Aliniatul 2. Poate participa la examen comisarul șef care îndeplinește următoarele condiții. A. A împlinit stagiul minim în grad profesional sau îl împlinește în cursul anului calendaristic respectiv. B. A fost evaluat în perioada prevăzută la litera A cu calificativul de cel puțin bine. C. Ocupă un post prevăzut cu grad profesional de cel puțin chestor de poliție. Articolul 10. Aliniatul 1. Candidatul la examenul pentru acordarea gradului profesional de chestor de poliție este propus ierarhic de către șeful Inspectoratului General similar din care face parte sau pentru cel provenit din unitățile aparatului central al MAI și cele subordonate acestuia din șeful de GMRU. Aliniatul 2. Fiecare propunere este consemnată într-o notă de fundamentare la care se anexează fișa de personal. Aliniatul 3. DGMRU centralizează propunerile înaintea potrivit prevederilor aliniatului 1 și certifică îndeplinirea condițiilor legale. Aliniatul 4. Ministrul Afacerilor Interne stabilește lista candidaților la examenul pentru acordarea gradului profesional de chestor de poliție. Articolul 11. Aliniatul 1. Examenul pentru obținerea gradului profesional de chestor de poliție se organizează de regulă anual. Aliniatul 2. Comisia de examen se constituie prin ordin al Ministrului Afacerilor Interne la propunerea DGMRU. Aliniatul 3. Comisia prevăzută la aliniatul 2 se compune dintr-un număr impar de membri astfel: A. Președinte, o persoană din conducerea MAI sau, după caz, a inspectoratelor generale similare. B. Ceilalți membri, persoane din unitățile aparatului central al MAI sau inspectoratelor generale similare cu experiență în profilul de muncă ale candidaților. Aliniatul 4. Secretar al comisiei prevăzute la aliniatul 2 este numit un ofițer din cadrul DGMRU, acesta nu este membru al comisiei. Aliniatul 5. Comisia prevăzută la aliniatul 2 este alcătuită din persoane care au cel puțin gradul profesional de chestor de poliție. Aliniatul 6. Locul și termenele în care se desfășoară diferitele activități în cadrul examenului se stabilesc de președintele comisiei și se comunică în scris tuturor candidaților. Articolul 12. Aliniatul 1. Probele din cadrul examenelor pentru obținerea gradului profesional de chestor de poliție sunt următoarele. A. Interviu structurat pe probleme din domeniul securității naționale și ordinii publice. B. Lucrare scrisă în specialitatea postului ocupat de către candidat. Aliniatul 2. Tematica interviului structurat prevăzută la aliniatul 1, litera A, se stabilește de Comisia de Examen și se aduce la cunoștința candidaților prin grija secretariatului comisiei cu 15 zile înainte de data desfășurării examenului. Aliniatul 3. Tema lucrării scrise prevăzute la aliniatul 1, litera B, precum și îndrumătorul științific al acesteia, se propun de candidat și se aprobă de președintele comisiei. Aliniatul 4. Lucrarea scrisă prevăzută la aliniatul 1, litera B, se depune de candidați la secretariatul comisiei de examen cu cel puțin o zi înaintea desfășurării examenului. Articolul 13. Aliniatul 1. Notarea candidaților la examenul pentru obținerea gradului profesional de chestor de poliție se face cu note de 10 maximum la 1 minimum, astfel: A.
Nota finală a fiecărei probe de examen se calculează ca medie aritmetică a notelor acordate de fiecare membru al comisiei cu 2 decimale fără rotunjire. B. Media generală se calculează ca media aritmetică a notelor finale obținute la fiecare probă de examen cu 2 decimale fără rotunjire. Aliniatul 2. În cazul în care după corectarea lucrării scrise diferența dintre notele acordate este mai mare de un punct, lucrarea se recorectează, în prezența tuturor membrilor comisiei de către președintele comisiei care hotărăște nota finală. Aliniatul 3. Pentru a fi declarat reușit la examen, candidatul trebuie să obțină la fiecare probă minimum nota 7 și media generală de minimum 8. Aliniatul 4. Candidatul poate contesta numai notele obținute la propria lucrare. Rezultatele obținute la interviul structurat de probleme din domeniul securității naționale și ordinii publice nu pot fi contestate. Aliniatul 5. Contestațiile se depun în scris la secretariatul comisiei în termen de cel mult 24 de ore de la anunțarea rezultatelor și se soluționează în termen de 24 de ore de la depunerea acestora. Aliniatul 6. Contestațiile se soluționează în plenul comisiei de examen, iar hotărârea acesteia este definitivă. Articolul 14. După finalizarea examenului, DGMRU prezintă Ministrului Afacerilor Interne spre aprobarea lista candidaților pentru acordarea gradului profesional de chestor de poliție și proiectul documentației care urmează să fie transmisă președintelui României. Secțiunea 5. Acordarea gradelor și înaintarea în gradul următor a cadrelor militare în rezervă și în retragere. Articolul 15. Gradul de general de brigadă, general de flotilă aeriană, contraamiral de flotilă pentru cei din arma marină se poate acorda prin decret al președintelui României la propunerea Ministrului Afacerilor Interne cu prilejul Zilei Naționale a României 1 decembrie, colonelului comandorului în retragere care îndeplinește cumulativ următoarele criterii. A. Este absolvent cu diplomă de licență sau echivalentă al instituțiilor militare ori civile de învățământ superior. B. Are o vechime ca militar respectiv polițist de cel puțin 25 de ani și un stagiu de ofițer în activitate de minimum 5 ani în gradul de colonel, comisar, șef de poliție ori comandor. C. A fost încadrat cel puțin 2 ani în funcții prevăzute în statele de organizare cu gradul de general de brigadă, chestor de poliție, general de flotilă aeriană, contraamiral de flotilă sau superioare și a fost evaluat în această perioadă cu calificativul de cel puțin bun. D. Participă activ la activitățile Asociației Naționale a Cadrelor Militare în rezervă și în retragere din MEAI și se bucură de prestigiu și aprecierea în rândul membrilor asociației. E. Nu a fost trecut în rezervă pentru comiterea de abateri grave de la prevederile regulamentelor militare sau de la alte dispoziții legale. F. Nu a suferit condamnări și nu a făcut parte din fostele organe de securitate în misiuni de poliție politică. Articolul 16. Aliniatul 1. Generalul în retragere poate fi avansat în gradul următor dacă în timpul activității a fost încadrat cel puțin 2 ani în funcții prevăzute în statele de organizare cu grad cel puțin egal cu gradul propus. Aliniatul 2. Propunerile pentru acordarea gradului de general de brigadă sau înaintarea în gradul de general următor se fac de către comandanții unităților prin inspectoratele generale similare și sau Consiliul Executiv al Asociației Naționale al Cadrelor Militare în rezervă și în retragere din MEAI după caz. Aliniatul 3. Unitățile prevăzute la aliniatul 2 transmit la DGMRU propunerile cu cei care îndeplinesc criteriile prevăzute la articolul 15. Articolul 17. Aliniatul 1. Gradele de ofițeri în retragere, cu excepția celor prevăzute la articolul 16 aliniatul 1, se acordă prin ordin al Ministrului Afacerilor Interne cu prilejul Zilei Naționale a României 1 decembrie, în baza propunerilor întocmite de unitățile care au în evidență astfel de cadre, cu avizul Asociației Naționale a Cadrelor Militare în rezervă și în retragere din MEAI sau a propunerilor asociației cu avizul favorabil al unităților din care au făcut parte și al Inspectoratului General similar. Aliniatul 1.1. Gradele de ofițeri în rezervă, cu excepția gradelor de general și amiral, se acordă prin act administrativ emis potrivit competențelor de acordare a gradelor militare stabilite potrivit legii, cu prilejul Zilei Naționale a României 1 decembrie sau a Zilei Rezervistului Militar 31 mai,
cu avizul Asociației Naționale a Cadrelor Militare în rezervă și în retragerea din MAI sau pe baza propunerilor asociației. Aliniatul 2. Cadrul militar în rezervă, retragere, propus pentru înaintarea în gradul următor trebuie să îndeplinească toate condițiile prevăzute de legea numărul 80/1995 privind statutul cadrelor militare cu modificările și completările ulterioare. Aliniatul 3. Inspectoratul General, similar, centralizează propunerile formulate potrivit aliniatului 1 și le transmit la DGMRU. Articolul 18. Aliniatul 1. Pentru acordarea gradului de sublocotenent, subofițerii în rezervă, retragere, în afara criteriilor prevăzute de legea numărul 80/1995 privind statutul cadrelor militare cu modificările și completările ulterioare, trebuie să facă parte din Consiliul Executiv al Asociației Cadrelor Militare în rezervă și în retragere din MAI sau din birourile executive ale filialelor și să fie absolvenți de liceu cu diplomă de bacalaureat ori ai școlilor echivalente cu diplomă. Aliniatul 2. Nu fac obiectul acordării de grade sau a înaintării în gradul următor cadrele militare trecute în rezervă pentru comiterea de abateri grave de la prevederile regulamentelor militare sau de la alte dispoziții legale, cele care au fost condamnate, chiar dacă a intervenit amnistia, grațierea sau reabilitarea pentru orice faptă penală, precum și cele împotriva cărora s-a dispus începerea urmăririi penale. Secțiunea 6. Acordarea gradelor și înaintarea în gradul următor a veteranilor de război. Articolul 19. Aliniatul 1. Cadrele militare în retragere, veterani de război, pot fi înaintate în grad în mod excepțional cu prilejul Zilei Veteranilor de Război pe 29 aprilie prin ordin al Ministrului Afacerilor Interne sau dacă îndeplinesc cumulativ următoarele criterii. Aliniatul 1.1. A. Pentru înaintarea în gradul următor al generalilor: a. Să fi îndeplinit funcții de comandanți de mari unități, comandanți de arme, șef de mari unități centrale. B. Să ocupe funcții de conducere în Asociația Veteranilor de Război. Aliniatul 1.2. B. Pentru înaintarea în gradul următor a ofițerilor: a. Să fi participat efectiv la acțiuni de luptă pe front minimum 2 luni, continuu sau prin însumarea unor perioade mai scurte de timp, inclusiv prizonieratul și spitalizările în spitale de campanie, sau să fi îndeplinit misiuni specifice în situații operative. B. Să fi absolvit studii liceale sau echivalente. C. Să fi absolvit cursurile unei școli de ofițeri activi sau de rezervă. D. Ofițerii proveniți din corpul subofițerilor absolvenți de studii liceale echivalente pot fi înaintați în grad până la gradul de locotenent colonel, iar cei cu studii superioare până în gradul de colonel. Această condiție se exceptează în cazul înaintărilor în grad prin ordine generale. Aliniatul 1.3. C. Pentru înaintarea în gradul următor a subofițerilor: a. Să fi participat efectiv la acțiuni de luptă pe front, ori să fi îndeplinit misiuni specifice în situații operative. B. Să aibă studii generale. C. Să aibă o vechime în ultimul grad de cel puțin 2 ani. Aliniatul 1.4. D. Pentru acordarea gradului de sublocotenent în retragere: a. Să fi participat efectiv la acțiuni de luptă pe front minimum 2 luni continuu sau prin însumarea unor perioade mai scurte de timp, inclusiv prizonieratul și spitalizările în spitale de campanie, ori să fi îndeplinit misiuni în situații operative. B. Să aibă o vechime de cel puțin 3 ani în gradul de maestru militar, principal sau plutonier adjutant șef. C. Să participe la activitățile Asociației Veteranilor de Război, filialelor acestora. Aliniatul 1.5. E. Pentru acordarea gradului de general de brigadă în retragere: a. Să fi participat efectiv la acțiuni de luptă pe front cu grad de ofițer minimum 3 luni continuu sau prin însumarea unor perioade mai scurte de timp, inclusiv prizonieratul și spitalizările în spitale de campanie, inclusiv cel puțin 4 luni stagiu în executarea unor misiuni specifice în situații operative. Fac excepție veteranii de război decorați cu ordinul Mihai Viteazul. B. Să aibă studii superioare militare sau, după caz, studii superioare civile și sunt absolvenți ai unei școli de ofițeri activi sau de rezervă. C. Să fi fost decorați cu ordine de război pentru fapte de arme, ori să fi fost citați prin ordine de zi pe marea unitate sau armată. D. Să aibă o vechime în gradul de colonel de cel puțin 5 ani. E.
Participă la activitățile Asociației Veteranilor de Război, filialelor acesteia și se bucură de prestigiu și apreciere în rândul veteranilor de război. F. Să nu fi suferit condamnări și să nu fi făcut parte din fostele organe de securitate în misiuni de poliție politică. Aliniatul 2. Fac excepțiile de la prevederile aliniatului 1, litera E, punctul B, veteranii decorați cu unul dintre ordinele Mihai Viteazu, Steaua României sau Coroana României. Articolul 20. Aliniatul 1. Veteranii de război care au vârsta de peste 85 de ani pot fi avansați în gradul următor, inclusiv acordarea gradului de sublocotenent sau general în retragere, prin excepție de la criteriile prevăzute la articolul 19, dacă se află în cel puțin una din următoarele situații. A. Fac parte din organele de conducere ale asociației filialelor. B. Au o contribuție deosebită la organizarea și funcționarea asociației filialei din care fac parte. C. Au fost victime ale regimului totalitar, arestați, condamnați, persecutați, îndepărtați abuziv din rândul cadrelor active. D. S-a remarcat pe front prin fapte de arme deosebite. E. Au fost răniți în timpul acțiunilor de luptă pe front. Aliniatul 2. La avansarea în grad în condițiile aliniatului 1 au prioritate cei decorați cu ordine și medalii de război, cei care au fost răniți, invalizii, marii mutilați, voluntarii de război și veteranii victime ale regimului totalitar, precum și veteranii cu vârstă înaintată. Articolul 21. Propunerile pentru acordarea gradului de general și înaintarea în gradul următor a generalilor în retragere, veterani de război, se fac în limita numărului stabilit de Consiliul Suprem de Apărare a țării și MAI. Anexa numărul 7. Proceduri privind nașterea, modificarea, suspendarea și încetarea raporturilor de serviciu ale polițiștilor. Secțiunea 1. Nașterea raportului de serviciu al polițistului. Articolul 1. Raportul de serviciu al polițistului ia naștere odată cu acordarea primului grad profesional prin act administrativ emis potrivit competențelor de acordare a gradelor profesionale stabilite prin lege. Articolul 2. Aliniatul 1. La acordarea primului grad profesional, absolventul, precum și persoana care a dobândit calitatea de polițist, prin reîncadrare, încadrare directă, transfer sau mutare din unitățile militare ale MAI, depune jurământul de credință. Aliniatul 2. Jurământul de credință este semnat de polițist, de șeful unității sau, după caz, de șeful instituției de învățământ, precum și de către persoanele asistente. Aliniatul 3. Refuzul depunerii jurământului de credință se consemnează într-un proces verbal semnat de persoanele asistente. Secțiunea 2. Modificarea și suspendarea raportului de serviciu. Subsecțiunea 1. Dispoziții comune. Articolul 3. Pentru scopurile prezentei secțiuni se pot utiliza state anexe după cum urmează. A. Statul anexă C, care constituie anexă la statul de organizare al DGMRU. B. Statul anexă M, care constituie anexă la statul de organizare al DGMRU. C. Statul anexă S, încadrat cu personal care desfășoară misiuni în afara teritoriului țării. Articolul 4. Decizia privind delegarea sau detașarea se aduce la cunoștință polițistului, prezentându-i se totodată și situațiile în care acesta poate refuza delegarea sau detașarea. Subsecțiunea 2. Procedura delegării polițistului. Articolul 5. Aliniatul 1. Procedura delegării se inițiază de către șeful unității în care este încadrat polițistul sau, după caz, de către șeful structurii ierarhic superior la propunerea șefului nemijlocit, respectiv a șefului compartimentului din cadrul structurii ierarhic superioare. Aliniatul 2. Propunerea se realizează printr-o notă de prezentare care trebuie să cuprindă cel puțin mențiuni privind scopul delegării, unitatea, structura la care se realizează delegarea, durata delegării și atribuțiile polițistului pe perioada delegării. Aliniatul 3. Șeful unității, respectiv șeful structurii ierarhic superioare, decide asupra oportunității delegării în ședința de conducere după exprimarea acordului șefului unității în care polițistul urmează să fie delegat. În situația în care delegarea se realizează în interesul structurii ierarhic superioare, delegarea polițistului se realizează cu acordul șefului unității în care polițistul este încadrat. Articolul 5.1.
Procedura prevăzută la articolul 5 se aplică în mod corespunzător și în cazul delegării polițistului la unitățile de parchet sau la alte autorități și instituții publice în funcție de interesul MAI. Subsecțiunea 3. Procedura detașării polițistului la alte unități, structuri din MAI. Articolul 6. Aliniatul 1. Detașarea se realizează la solicitarea șefului unității în care polițistul urmează să își desfășoare activitatea cu acordul șefului unității din care face parte polițistul. Aliniatul 2. În vederea detașării polițistului, șeful structurii în care există funcția vacantă, temporar vacantă, ce urmează a fi ocupată prin detașare, propune șefului unității, printr-o notă de prezentare, demararea procedurilor privind identificarea unui polițist care să fie detașat. Aliniatul 3. Detașarea polițistului pe o funcție publică se realizează cu avizul Agenției Naționale a Funcționarilor Publici obținut de unitatea care solicită detașarea. Subsecțiunea 4. Procedura detașării polițistului la Corpul Național al Polițiștilor. Articolul 7. Aliniatul 1. Detașarea se realizează la solicitarea Corpului Național al Polițiștilor pentru polițistul ales în organele de conducere ale Corpului. Aliniatul 2. Pentru a fi detașat la Corpul Național al Polițiștilor, polițistul este mutat în interesul serviciului cu acordul scris al acestuia la DGMRU și numit în funcție prevăzut în statul anexă C. Subsecțiunea 5. Procedura detașării polițistului la alte instituții ori autorități publice. Articolul 8. Aliniatul 1. Detașarea polițistului la alte autorități și instituții publice se realizează la solicitarea acestora. Aliniatul 2. Pentru detașarea polițistului la alte autorități și instituții publice se prevăd funcții în statutul anexă M. Aliniatul 3. Pentru a fi detașat, polițistul prevăzut la aliniatul 1 este mutat în interesul serviciului cu acordul scris al acestuia la DGMRU și se numește într-o funcție prevăzută în statutul anexă M. Aliniatul 4. Detașarea polițistului la alte instituții ori autorități publice se poate face cu acordul scris al acestuia și fără prevederea unor funcții în statutul anexă M. În acest caz, asimilarea funcției în care este detașat polițistul se realizează în condițiile legii, prin ordin al Ministrului Afacerilor Interne, cu avizul Ministerului Muncii, Familiei, Protecției Sociale și Persoanelor Vârstnice și, după caz, al Agenției Naționale a Funcționarilor Publici, atunci când detașarea se face pe o funcție publică. Aliniatul 5. Detașarea polițistului la alte autorități și instituții publice se realizează cu avizul șefului unității în care este încadrat polițistul. Subsecțiunea 6. Procedura privind participarea polițistului la misiuni internaționale. Articolul 9. Pentru participarea la misiuni internaționale, polițistul este mutat în interesul serviciului cu acordul scris al acestuia la Inspectoratul General sau, după caz, la DGMRU și se încadrează în statul anexă S. Subsecțiunea 7. Procedura împuternicirii polițistului. Articolul 10. Aliniatul 1. Împuternicirea se realizează la propunerea șefului nemijlocit care coordonează activitatea postului de conducere. Aliniatul 2. Propunerea se materializează într-o notă de prezentare care trebuie să conțină cel puțin următoarele mențiuni. A. Existența postului de conducere vacant sau, după caz, temporar vacant. B. Persoana propusă, funcția deținută și unitatea din care face parte. C. Îndeplinirea condițiilor de studii prevăzute în fișa postului, precum și mențiuni cu privire la inexistența unei sancțiuni disciplinare sau la faptul că polițistul nu se află în curs de cercetare disciplinară. D. Acordul scris al polițistului. E. Motivarea propunerii. F. Perioada pentru care se propune împuternicirea. Aliniatul 3. Nota se prezintă persoanei competente să aprobe împuternicirea, care poate dispune cu privire la persoana ce urmează a fi împuternicită. Aliniatul 4. Pentru posturile de conducere aflate în subordinea nemijlocită a persoanei competente să aprobe împuternicirea, structura de resurse umane prezintă printr-o notă fișa postului vacant, temporar vacant, urmând ca aceasta să dispună cu privire la împuternicirea unui polițist. Aliniatul 5. Împuternicirea polițistului în altă unitate se realizează după notificarea prealabilă a șefului unității în care este încadrat polițistul. Articolul 11. Prelungirea împuternicirii se realizează potrivit procedurii prevăzute la articolul 10. Subsecțiunea 8. Procedura transferului polițistului. Articolul 12.
Aliniatul 1. Polițistul poate fi transferat la celelalte instituții din Sistemul de Apărare Națională, Ordine Publică și Securitate Națională în condițiile legii. Aliniatul 2. Transferul prevăzut la aliniatul 1 se poate face la cerere sau în interesul serviciului. Aliniatul 3. Pentru efectuarea transferului la cerere, polițistul se adresează cu raport scris instituției unde intenționează să se transfere. Aliniatul 4. Raportul prevăzut la aliniatul 3, după obținerea acordului de principiu al conducătorului ministerului instituției unde intenționează să se transfere, se înaintează de cel în cauză pe cale ierarhică ministrului afacerilor interne. Aliniatul 5. Pentru efectuarea transferului în interesul serviciului, conducătorul ministerului instituției prevăzute la aliniatul 1 solicită prin scrisoare de transfer acordul conducătorului ministerului instituției din care face parte polițistul. Aliniatul 6. Cadrele militare din instituțiile din Sistemul de Apărare, Ordine Publică și Securitate Națională pot fi transferate în unități de poliție numai după susținerea concursului organizat în condițiile anexei numărul 3 la Ordin. Articolul 13. Aliniatul 1. Aprobarea transferului se realizează de către Ministrul Afacerilor Interne la propunerea conducătorului instituției cedente. Aliniatul 2. Actul administrativ de transfer se întocmește de către DGMRU. Aliniatul 3. Data transferului se prevede expres în conținutul actului administrativ de transfer, avându-se în vedere și termenul necesar predării gestiunii lucrărilor. Subsecțiunea 9. Procedura mutării polițistului. Articolul 14. Aliniatul 1. Mutarea polițistului se face pe un post vacant cu respectarea condițiilor de ocupare prevăzute în fișa postului. Aliniatul 2. Mutarea polițiștilor se poate face și dacă posturile nu sunt vacante, numai cu acordul acestora, în situația în care modificarea raporturilor de serviciu se realizează prin mutarea concomitentă a acestora pe posturile vizate, cu respectarea condițiilor de ocupare prevăzute în fișele posturilor. Aliniatul 3. Prin excepție de la prevederile aliniatului 1, mutarea polițistului în unitatea din care a plecat se poate face în interesul serviciului și fără existența unui post vacant la încetarea situațiilor care au determinat numirea într-un stat anexă. Articolul 15. Aliniatul 1. Mutarea polițistului în interesul serviciului în cadrul aceleiași unități se realizează fie la propunerea șefului nemijlocit al structurii în care este prevăzut postul vacant, materializată într-o notă de prezentare cu aprobarea șefului unității, fie la inițiativa acestuia din urmă. Aliniatul 2. În vederea fundamentării deciziei privind mutarea, șeful unității, șeful nemijlocit, poate realiza un interviu de cunoaștere a polițistului. Aliniatul 3. Decizia privind mutarea se ia după obținerea acordului scris al polițistului. Articolul 16. Aliniatul 1. Mutarea polițistului în interesul serviciului în cadrul altei unități se realizează fie la propunerea șefului nemijlocit al structurii în care este prevăzut postul vacant, materializată într-o notă de prezentare cu aprobarea șefului unității, fie la inițiativa acestuia din urmă. Aliniatul 2. În vederea fundamentării deciziei privind mutarea, șeful unității cesionare poate solicita șefului unității cedente acordul de principiu, precum și transmiterea dosarului personal al polițistului. Șeful unității, șeful nemijlocit, poate realiza un interviu de cunoaștere a polițistului. Aliniatul 3. În situația în care a fost adoptată decizia privind mutarea polițistului, șeful unității cesionare solicită acordul scris al polițistului, precum și al șefului unității cedente. Aliniatul 4. Unitatea cedentă, în termen de maximum 20 de zile lucrătoare de la primirea raportului de mutare în condițiile aliniatului 3, întreprinde demersurile necesare în vederea emiterii actului administrativ de mutare sau, după caz, transmite unității cesionare motivarea refuzului aprobării mutării. Articolul 17. Aliniatul 1. Mutarea polițistului la cerere în cadrul aceleiași unități se solicită de către polițist prin raport scris adresat șefului unității. Aliniatul 2. Raportul, înregistrat la secretariatul unității, se transmite structurii de resurse umane pentru a confirma existența postului vacant și îndeplinirea de către polițist a condițiilor de ocupare prevăzute în fișa postului. Aliniatul 3.
Raportul avizat de șeful structurii la care se solicită mutarea se prezintă șefului unității. Aliniatul 4. În vederea fundamentării deciziei privind mutarea, șeful unității, șeful nemijlocit, poate realiza un interviu de cunoaștere a polițistului. Aliniatul 5. Refuzul privind mutarea se motivează și se comunică polițistului. Articolul 18. Aliniatul 1. Mutarea polițistului la cerere în cadrul altei unități din MAI se solicită de către polițist prin raport scris adresat șefului unității cesionare. Raportul se înregistrează la secretariatul acestei unități. Aliniatul 2. Șeful unității cesionare poate solicita șefului unității cedente acordul de principiu, precum și transmiterea dosarului personal al polițistului. Aliniatul 3. În vederea fundamentării deciziei privind mutarea, șeful unității cesionare, șeful nemijlocit, poate realiza un interviu de cunoaștere a polițistului. Aliniatul 4. În situația în care a fost adoptată decizia privind mutarea polițistului, șeful unității cesionare transmite unității cedente raportul de mutare al polițistului și solicită acordul șefului unității cedente. Aliniatul 5. Unitatea cedentă, în termen de maximum 20 de zile lucrătoare de la primirea raportului de mutare în condițiile aliniatului 4, întreprinde demersurile necesare în vederea emiterii actului administrativ de mutare sau, după caz, comunică unității cesionare motivele care au stat la baza refuzului mutării. Articolul 18, aliniatul 1. În procedura de identificare a polițistului, care poate face obiectul mutării în interesul serviciului sau la cerere, șeful unității cesionare poate dispune cu privire la susținerea de către acesta a probelor cu relevanță directă pentru performanța pe post, inclusiv a celor cu caracter eliminatoriu. Subsecțiunea 10. Procedura punerii la dispoziție. Articolul 19. Aliniatul 1. Punerea la dispoziție se constată la data luării la cunoștință a situațiilor care au determinat-o și operează cu data a. Constatării imposibilității îndeplinirii atribuțiilor funcției deținute în situația prevăzută la articolul 27 aliniatul 1, litera C din legea numărul 360 pe 2002 privind statutul polițistului, cu modificările și completările ulterioare. B. Luării la cunoștință de către șeful unității despre intervenirea uneia din situațiile prevăzute la articolul 27 aliniatul 1, litera D și aliniatul 2 din legea numărul 360 pe 2002 privind statutul polițistului, cu modificările și completările ulterioare. C. Repunerii altui polițist în funcția deținută anterior sau reintegrării acestuia în situația prevăzută la articolul 27 aliniatul 1, litera E din legea numărul 360 pe 2002 privind statutul polițistului, cu modificările și completările ulterioare. Aliniatul 2. Punerea la dispoziția polițistului pentru alte situații decât cele prevăzute la aliniatul 1 se dispune cu data la care acestea intervin. Articolul 20. Actul administrativ emis în condițiile articolului 19 se comunică polițistului sub semnătură. Subsecțiunea 11. Procedura suspendării polițiștilor. Articolul 21. Aliniatul 1. Suspendarea de drept a raportului de serviciu al polițistului se constată prin act administrativ emis potrivit competențelor de gestiune a resurselor umane. Aliniatul 2. Suspendarea raportului de serviciu la inițiativa polițistului se dispune prin act administrativ emis potrivit competențelor de gestiune a resurselor umane. Aliniatul 3. Solicitările formulate de către polițist privind suspendarea raportului de serviciu se analizează în termen de 10 zile de la înregistrarea acestora la secretariatul unității. În situația în care persoana competentă nu este de acord cu suspendarea raportului de serviciu, comunică acest aspect polițistului, precum și motivele care au stat la baza refuzului. Aliniatul 4. În situația în care prin acte normative de nivel superior incidente situațiilor de suspendare sunt stabilite proceduri speciale, se aplică acestea. Subsecțiunea 12. Alte dispoziții privind modificarea și suspendarea raporturilor de serviciu ale polițiștilor. Articolul 22.
Ministrul Afacerilor Interne sau, după caz, șefii unităților aparatului central al MEAI, inspectorii general similar, avizează propunerile nominale de modificare a raportului de serviciu al polițistului din aparatul central al MEAI, respectiv din inspectoratul general similar. Articolul 23. Mutarea polițistului declarat admis la concursul pentru ocuparea unui post vacant din statul de organizare al altei unități decât cea în care este încadrat se realizează în interesul serviciului fără acordul șefului unității cedente, respectiv fără avizul Ministrului Afacerilor Interne sau, după caz, al Inspectoratului General similar. Articolul 24. Abrogat. Articolul 25. Aliniatul 1. Polițistul pus la dispoziție în condițiile articolului 27 aliniatul 2 din legea numărul 360/2002 privind statutul polițistului, cu modificările și completările ulterioare, s-au suspendat din funcție în condițiile articolului 27 litera A, B și H din legea numărul 360/2002 privind statutul polițistului, cu modificările și completările ulterioare, nu poate fi mutat. Aliniatul 2. În situația în care constatarea cazurilor prevăzute la aliniatul 1 are loc după numirea în funcție a polițistului, acesta este pus la dispoziție suspendat în condițiile legii. Secțiunea 3. Procedura încetării raporturilor de serviciu ale polițiștilor. Articolul 26. Aliniatul 1. Încetarea raporturilor de serviciu are loc în condițiile legii. Aliniatul 2. Încetarea raporturilor de serviciu se realizează de data prevăzută în actul administrativ emis în acest sens sau, în lipsa unei astfel de mențiuni, de la data emiterii acestuia. Aliniatul 3. Polițistul are obligația de a notifica în scris șefului unității în care este încadrat intenția privind încetarea raporturilor de serviciu prin demisie. Notificarea reprezintă un preaviz și se realizează cu cel puțin 15 zile calendaristice în cazul funcției de execuție și cu cel puțin 30 de zile calendaristice în cazul funcțiilor de conducere înainte de data încetării raportului de serviciu. Aliniatul 4. Persoana competentă să emită actul administrativ de încetare a raportului de serviciu poate renunța integral sau parțial la termenul de preaviz prevăzut la aliniatul 3. Articolul 27. Actele administrative privind încetarea raporturilor de serviciu se comunică polițistului în termen de cel mult 5 zile lucrătoare de la data emiterii sau, după caz, de la data comunicării la unitatea în care acesta a fost încadrat.